Salutare prieteni, noi astăzi o să reacționăm la Mitică. Deci la Mitică Fiat Aurica. Deci la Mitică Fiat Aurica. Nu uitați să puneți like, share, subscribe și deci Mitică Felipe sau Fiat Aurica Ferrari oficial video. Hai să vedem. Am văzut în trailer asta, în teaser trailer. Am căruță eu. Atât am văzut. În rest, nu mai știu nimic. Nu rămân deloc pe zero. Așa, apropo, piesa are 200.000 de vizionări și 26.000 de like-uri, deci foarte tare. Hai să vedem. În 22 de ore. Că sunt om de calitate, am căruța în spate. Poți să zic că lumea ce-o vrea. Nu consum benzină cu ea. Așa e, chiar nu consum benzină, dar îți dai seama, poți să duci oamenii la muncă, la oraș, poți să-i duci la obor, să-și ia mâncare de acolo și să-și ia lucruri și iei pe zi 500 de lei și la cal iei de 500 de lei mâncare pe lună și poți să câștigi chiar și 10.000 de euro pe lună cu acest cal. Pe zi 500 de lei, nu știu dacă am făcut bine, dar și dintr-o zi iei de la mâncare de 500 de lei, iei la cal la mâncare, ca mâncare la car și după ce banii tăi toți care rămân. Hai să mai vedem. Se poate conduce, dormi și bea, Fără să te oprească poliția. Eu nu am seria 5, Stai. vitez acum. Nu poate să te oprească poliția, poate să te oprească, nu zic că nu poate, pentru că la noi un om beat la noi pe stradă mergea, băi, dar cu o viteză, cred că cu 100 la oră, băi, era să calce un copil, a venit poliția și după a sunat un prieten de-al meu și a zis, alo, veniți aici, pentru că poliția era chiar pe stradă și a chemat-o, nu a sunat, eu mint, și după ce a venit și l-a arestat timp de 24 de ore, amendă, deci să fiți, vă zic, amenda 5.000 de lei. Hai să mai vedem. Bici, merge calul bici, bici scade o roată, ori dici. Sunt șmecher, am valoare, boier bogat în sat. Căruța mea e comparată cu un Cadillac. Ocup jumătate de stradă, invidia. Chiar așa poți să ocupi și o stradă întreagă, dacă o pui de-a lungul, poți să ocupi jumătate de stradă. Adică o stradă și dacă o pui așa, jumate. Hai să mai vedem. E mare, toți mă claxonează, noroc că am răbdare. Audi, BMW, Mercedes și Bentley. Nu mă claxona, că mă întorc și mi-l iei. Am căruță. Bă, ăla-i Bârdița, Toporișca, nu-i? Sau pe ăla, nu știu. Hai să mai vedem. Toată lumea mă știe. Dacă ăsta e refrenul, păi l-ai cântat foarte bine, Mitică. Hai să mai vedem. Sunt legendă vie, nu rămân deloc pe zero. Că sunt om de calitate, am căruța în spate. Poți să zic că lumea ce-o vrea. Nu consum benzină cu ea. Se poate conduce, dormi și bea, fără să te oprească poliția. Yes, cu Bă, am rămas șocat când cânta Aurica, stai. benzină cu ea. Se poate conduce, dormi și Mamă, bea, dar cât a făcut, fără să papa? te oprească poliția. Yes, Cu bolidul la plimbare, să fac atât știu. alimentare. Am plecat de la bunica, tot așa că vine Aurica. Am acces pe interzis, am nevoie de permis. Iar când voi stați pe avarii vin cu Chiar așa, n-ai nevoie de permis. Poți să stai și așa, n-ai nevoie de permis. Hai să mai vedem. calul meu Ferrari. Te salvez, Măi, măi vere, vere, numai cu un cal putere. Ești vai de steaua ta, n-ai căruță ca a mea. Am căruță eu. Bă, stai, oi, ia uite acolo, oi. Stai. Cu calul meu Ferrari. Te salvez, măi vere, numai cu un cal putere. Ești vai de steaua ta, n-ai căruță ca a mea. Am căruță. Uitați câte oi e în spatele lor. Da, vedeți? Bă, de unde l-a schiriat? Băi, dar Mitică, ești cel mai tare cu Aurica, cu toată trupa ta, cu Bogdan, cu ăștia, cu Iulian, cu ăștia, cu Aida, cu Andreea, cu tine, Petronel, Boingeanu sau George. Nu știu, hai să vedem.
Eu, toată lumea Hotel Parado Tibul, că acolo are de-aia cu băutură. mă Gin, știe gin. că sunt legendă vie, nu rămân deloc Ei vorbea cu ăștia când el era la pușcărie. pe zero. Că sunt om de calitate, am căruța spate, pot să zică lumea ce-o vrea. Nu consum benzină cu ea, se poate conduce, dormi și bea, fără să te oprească poliția. Yeah. Am căruță eu, toată lumea mă Bă, stai, știe că când era cu telecomanda, eu ziceam că se joacă dormi joc. și bea, fără să te Dacă oprească îmi dați voie, poliția. da, am dat. Am căruță eu, toată lumea mă știe că Nu sunt pot să legendă cred. vie, nu rămân deloc pe zero, că sunt om de calitate. Mă, mi pică! Lumea ce-o vrea, nu consum benzină cu ea, se poate conduce, dormi și bea, fără să te oprească poliția. Yeah. Vă iubesc, băi, e cea mai tare piesă. Bă, hai să vedem. Bă, hai să-i dăm, din ce că ascultați Ferrari, avem și tricoul, are linkul, da, l-are linkul. Așa, și hai să scriu. Județul Călăraș Roseți. Chiar așa e cea mai tare piesă. Băi, deci mie mi-a plăcut. Scrieți în comentarii dacă v-a plăcut și vouă. Deci eu sper că a plăcut. Nu uitați, spuneți un like să vă abonați la canal. Pa, pa!